Majoritatea persoanelor ce se apucă de sală se duc la sală, încep să învețe câteva exerciții de bază și apoi își petrec următoarele luni făcând exact același lucru, urmând exact aceeași rutină de fiecare dată când merg la antrenament. Dacă ești la început cu antrenamentul, nu este o greșeală atât de mare, însă pe măsură ce progresezi, pe măsură ce vrei să arăți mai bine și nu doar să te pui puțin în formă, vei vedea că sunt anumite lucruri pe care ar trebui să le faci la sală pentru a vedea rezultate mai bune și aceste lucruri vor face diferența între un antrenament care efectiv îți pune puțin sângele în mișcare și te pompează puțin și un antrenament care îți face mușchiul să crească și îți aduce rezultate vizibile. Salutare, numele meu este Andrei Mariu, sunt fondator Stai în Formă și de 7 ani ajut bărbații să pună masă musculară și să se simtă mai bine în propria piele prin antrenamente online și printr-un mod corect de a te antrena. Câteva lucruri generale despre mine: în ultimii 7 ani, peste 1 milion de români mi-au citit articole și astfel au învățat ceva legat de antrenament, de alimentație și de suplimente, astfel îmbunătățindu-și rezultatele pe care și le obțin în sală. În momentul de față antrenez persoane online, atât din România cât și din afară, și astăzi vreau să-ți arăt 3 lecții foarte importante pe care orice pasionat de fitness ar trebui să le știe pentru a obține rezultate vizibile în sală. Și îți ofer aceste lecții pentru că dacă vrei să pui masă musculară, dacă vrei să progresezi, dacă vrei să mergi la sală și să se vadă și ceva în urma orilor pe care le depui, orilor de muncă și efectiv a transpirației pe care o lași în sală, atunci va trebui să te dezvolți continuu. Și când spun că va trebui să te dezvolți continuu, mă refer atât pe partea aceasta fizică în care tragi de tine și te dezvolți pentru a crește și pentru a arăta mai bine, dar și pe partea aceasta intelectuală. Va trebui să capeți abilități, efectiv să descoperi cum să te antrenezi cum trebuie, cum să mănânci cum trebuie, ce suplimente te ajută și ce suplimente sunt o pierdere de timp și de bani și astfel să-ți îmbunătățești bagajul mental de cunoștințe când vine vorba despre fitness, un stil de viață sănătos, creșterea masă musculară, arderea grăsimii și tot ce ai nevoie pentru ca tu să arăți și să te simți mai bine în propria ta piele. Bun, primul și cel mai important lucru pe care trebuie să-l faci după ce treci de acel stadiu de începător în care doar mergi la sală este să adaugi mai mult volum și să schimbi unghiurile. Pentru că dacă te duci de obicei la sală la început, înveți 2-3 exerciții de bază, începi să le faci din ce în ce mai bine și te chinui să crești treptat greutatea și efectiv să tragi puțin mai tare de tine pe o perioadă mai lungă de timp și astfel să forțezi mușchiul să crească. Însă pe măsură ce te duci la sală, corpul tău se acomodează cu ceea ce îi dai, se acomodează cu exercițiile pe care le faci, se acomodează greutatea pe care o ai, se acomodează efectiv cu volumul antrenamentului în general. Și de aceea este foarte bine să schimbi câte ceva. Nu trebuie să schimbi radical antrenamentul de la săptămână la săptămână, însă trebuie să aduci mici schimbări pentru a continua să pui mușchiul în acea zonă de disconfort în care el va crește. Și cel mai bun mod pe care îl poți face la început este să crești puțin volumul. De obicei, majoritatea oamenilor încep cu 2-3 exerciții pe grupă musculară când sunt la început, însă e bine să crești undeva pe la 3-4, maxim 5 exerciția câte 3-4 serii per antrenament și per grupă musculară. De asemenea, încearcă să schimbi puțin unghiurile când te antrenezi. De exemplu, dacă începi mereu antrenamentul de piept cu bara din plan drept, încearcă să schimbi câteodată cu bara din plan înclinat sau cu gantere din plan înclinat sau în loc de bară să folosești pur și simplu ganterele. Efectiv, să ai o mică schimbare chiar dacă mișcarea pe care o faci în mare este aceeași, da? Pentru că mișcarea de împingere este aceeași, într-adevăr, diferă planul de inclinație, însă dacă e să schimbi din gantere în bară sau din un unghi de 45 de grade la un unghi de undeva pe la 30 sau chiar 25 de grade sau într-un unghi plat la un unghi leacă mai înclinat, atunci mușchiul tău va fi șocat și va începe să pună sau să răspundă mai bine la antrenamentul pe care îl dai. Nu am să intru foarte mult în ceea ce ține de volumul antrenamentului, câte serii să faci, câte repetări, tot ce ai de făcut, pentru că am făcut un mini curs gratuit pe care o să-l găsești pe canalul meu. Dacă e să intri, o să vezi că sunt niște lecții despre creșterea masă musculară, de la structura antrenamentului, la câte serii să faci, câte repetări și tot ce ai nevoie pentru a începe să urmezi un plan ce aduce rezultate. Cea de-a doua lecție pe care trebuie să o știi este că dacă ai un exercițiu care este preferatul tău și îți place să-l faci la fiecare antrenament sau să spunem la fiecare antrenament pentru o grupă musculară anume, este bine să-i găsești variații. De exemplu, mie îmi plac foarte mult flexiile cu ganterele, însă încerc să nu le fac la fiecare antrenament de biceps. De obicei încerc să mai schimb chestiile, chiar dacă fac flexii normale cu ganterele, flexii alternate, încerc să le fac duble, da? Sau dacă nu folosesc ganterele, încerc să mă mut undeva spre bara Z sau bara dreaptă. Efectiv să schimb puțin mișcarea pe care o fac pentru a stimula mai bine mușchiul. Pentru că știu ce înseamnă să ai un exercițiu preferat. Știu ce înseamnă să-ți placă foarte mult un exercițiu, să încerci să-l faci mereu pe același și alte exerciții să nu-ți placă efectiv cum intră, cum se simt, poate sunt puțin incomode, poate nu ești foarte flexibil și nu poți să le faci cum trebuie, însă
trebuie să înveți mușchiul să nu se adapteze la aceleași exerciții pe care le faci mereu și faci asta efectiv schimbându-i exercițiile pe care le faci. Nu-ți trebuie, după cum am spus și mai înainte, o schimbare radicală, dar e bine să modifici cât de cât exercițiile pe care le faci. De exemplu, dacă îți place foarte mult ramatul cu gantera, încearcă să faci ramat dublu cu gantera, sau încearcă să faci un ramat la aparat, sau încearcă pur și simplu să-ți montezi un mâner în partea de jos a scripetului și să tragi și să imiți efectiv ramatul pe care îl faci cu gantera. Orice e nevoie pentru a face aproape aceeași mișcare, dar a schimba ori rezistența, ori unghiul, ori tipul de greutate folosită, fie că vorbim de greutate liberă sau greutate făcută la aparat. Și am ajuns și la a treia lecție, care este după mine cea mai importantă și ar trebui să fie legea fundamentală când te apuci de sală, și anume continuă să te depășești, să te auto-depășești. Practic, continuă să tragi mai tare de tine la fiecare antrenament, continuă să-ți împingi mușchiul și limitele până în punctul de eșec și chiar dincolo de punctul de eșec și astfel vei progresa mereu. Chiar dacă faci undeva pe la 8-10 repetări, ai ajuns la ultima repetare, simți că ești obosit, simți că e cazul să lași jos greutatea, încearcă să mai storci încă una, 2, poate chiar 3 repetări din acea serie și o să vezi că mușchiul tău o să răspundă mult mai bine la antrenament. Pentru că cu toții avem o zonă de confort, cu toții poate mergem la antrenament și nu avem energia necesară încât să ne omorăm acolo, poate alții n-au motivația necesară să se ducă în sală și efectiv să-și distrugă o grupă musculară până în punctul în care ea este terorizată. Într-adevăr, nu e bine să faci continuu acest lucru, nu e bine să te duci la sală și să-ți terorizezi constant corpul până în punctul în care de-abia te întorci acasă. Însă, e bine să găsești un balans. Majoritatea oamenilor se duc la sală foarte comozi, își fac seriile, stau pe telefon, mai vorbesc cu prietenii, nici măcar nu-și numără repetările pe care le fac, sunt complet cu capul în altă parte și mai avem și cealaltă extremă de culturiști care se duc și efectiv sunt 120% concentrați acolo. E bine, tu poate nu vrei să fii un culturist, dar nici nu vrei să fii Gheorghe din sală care nu vede deloc rezultate. Așa că îți trebuie un happy medium, un punct de mijloc în care te antrenezi suficient de tare încât mușchiul tău să crească, dar în același timp nu te omori fizic și mental încât ajungi acasă și nu mai ești bun de nimic. De aceea să storci câteva repetări în plus, să spui puțin mai multă greutate pe bară decât îți este ție confortabil și efectiv să tragi mai tare de tine la fiecare serie, la fiecare repetare. Asta îți va aduce rezultate pe termen lung. Asta va face diferența între un antrenament mediocru care nu aduce rezultate și un antrenament incredibil. Dar poți să-ți iei exact antrenamentul pe care l-ai acum, cu aceleași exerciții pe care le faci și să adaugi doar acest principiu în care tragi dincolo de eșec, te duci până în punctul în care mușchiul nu mai poate și mai tragi puțin de el și o să vezi că corpul tău va începe să răspundă mult mai bine la antrenamentele pe care le ai. Sper că ți-au plăcut aceste lecții. Dacă ești la început cu antrenamentul și vrei să duci lucrurile la un nivel următor, am un program de 8 săptămâni care te poate ajuta să pui mai multă masă musculară și să te ia din punctul în care ești și să-ți aducă un fizic mai estetic, mai bine conturat, cu mai multă forță, mai multă masă musculară și o mai bună înțelegere a antrenamentului, a fitness-ului, alimentației, a suplimentelor în general. Practic este un ghid ce te va ajuta să pui mai multă masă musculară în următoarele 8 săptămâni. Pentru mai multe detalii o să-ți las un link în descrierea acestui clip video împreună cu linkuri pentru planuri personalizate de antrenament și alimentație, online coaching și Instagramul meu personal. Te salut, eu sunt Andrei Marius, până data viitoare!